La atac revine Sibiului, minge muta. Motan. Fokker vine la blocaj. Aici a venit bun la ajutor, care primește la ce. Hardy, Tohotan îl depășește pe Casale, bună fenta. Scrie la a doua încercare. Mastionescu ia mingea. (20-9). Faultul este cea mai valoroasă pereche pe poziția 5 din tot campionatul, formată din Cooper și primește Radukic, a făcut bine cat, dar nu găsește pasa. Pratt, slam dunk. 2 minute din primul sfert. Tohotan presat de Morris Curry. Vine Cooper la blocaj, apare Pratt acum. Celor două echipe. Tohotan marchează din... Tohotan se demarcă frumos. Tohotan după blocajul lui Pratt se duce frumos, îl păcălește pe... Todorov încearcă să-l convingă pe Ișvan Bertalan că mingea a fost într-adevăr atinsă. Pasă bună pentru Pratt, Pratt dezmulgere. Tohotan după blocaj are spațiu pentru stop shoot, preferă. Tohotan se oprește. Tohotan. Bună acel rezist. Gajovic de la mare distanță. Ratează, prinde Tohotan. 1 minut de joc din sfertul al doilea. Pratt. Chează Pratt pentru Tohotan, care se duce. Fillmore blochează pentru Pratt. Pratt la Tohotan, liber la 3 puncte. A intrat în vigoare începând cu acest sezon. Tohotan.